Ei, salutare și bine v-am găsit pe canalul meu de gaming. Astăzi facem primul meu video pe canal. Și mai exact este un vlog. Cu toate că am spus că e canalul de gaming. Este vlog și este un episod de info. Cam tot ce să postez eu pe parcursul seriei și a canalului. În primul rând, dacă vreți să apară mai multe episoade, vă rog să dați pentru episodul de astăzi 5 fucking like-uri ca să postez al doilea episod, da? Și stai, că trebuie să vă spun mai întâi ce să fac pe parcursul canalului. Deci, o să facem, bineînțeles, gaming și mai exact cu Minecraft, GTA, Garry's Mod dacă o să se poată, dar nu pe servere multiplayer decât așa la prosteală, când o să mai am timp. Și nu știu. Și cam atâta. Și mai vedem pe parcurs dacă o să vedem. O să fac și contul de Steam și o să fac și live stream-uri când o să pot. Și da, acum eu sunt afară și astăzi, că tot uitasem să fac prezentarea, el este Sebi. Salut! Și-a făcut și el canal de YouTube. N-are absolut niciun episod, niciun subscriber, niciun like, nici nimic. Nimic așa. Nici o vizionare! Bine, că nu am pus nimic. Da, practic da. Mă rog, Stai un pic. Gata, perfect. Și da, nu știu, o să postăm, o să fac și episoade și cu el și poate și eu o să apar pe canalul noi, cine știe. Da, normal să apari. Da. O să filmez cu aceea. Freaza mea, mamă ce frează. Ia frează. Ce frează? Eu. Pa. Bun, și na, e cam scurt, am filmat doar 2 minute și 10 secunde. În fine, păi, pentru că e primul episod, nu prea am ce să fac decât v-am spus ce o să fac pe parcursul canalului, chestii și altele, dar nu știu. Cam acesta a fost și episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Să pun o întrebare. Nu uitați, stai, hai zi Sebi. Dați like, vă rog. Răspundeți la întrebare. Adică, pot să pun o întrebare? Dați like, vă rog, răspundeți la întrebare. În fine, cam acesta a fost și episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe, share și toate cele. Până data viitoare, vă salut, pa, pa! Pa! Woo!